am mâncat ciocolată astăzi. Am adus televizor. Bravo, Noah. Hai, Noah, hai. Bravo, hai, Noah. Mergi, Noah, hai. Bravo. Manuel. Nu ne las. Hai, Noah, hai. Bravo! Unde? Mamă! Dai zi, bagă-te în fața lui, mă, hai! Bravo, băi, bravo! Hai! Bravo, mă, Matei! Singur, 2 contra 1, hai, băi! Vezi că e Andrei pe partea altă. Schimbă! Hai, bravo! Du-te portar acum, că nu e offside! Hai de gol! Aproape! Dă-mă tu! Iată! De pe poartă! Dă-i, mă, din prima! Bravo, mă! Bravo! Hai, Noah, ia-l! Hai, ia! Dă-l! Dă-i, mă, bravo! Dă-mă și tu ăla bine la poartă! Bravo, hai, stați la om! Bravo, Matei! Bravo, mă! Hai, Matei! Bine, Matei! Hai! Bravo, David! Dă-l, hai! Hai, Noah, că mergi! N-are nimic, bravo! Bravo, Claudi! Hai, Matei! Haide! Hai, Sole, hai! Bravo, bă, mai dă o dată, hai! Bravo! Hai, du-te, Claudi, pe ea ta! Până în poartă! Ăla apară, băi! Ce dracu e asta, băi, nene? Hai pe lungă! Hai, Andrei! Bravo, băi! Bravo! Lui Andrei! Hai, ne aplaudi! Nu nimic, copii! Lasă, n-are nimic, hai! Lasă la margine, nu mai dați cu degetele. Hai, ce să se... Lasă așa! Nu-ți primește! Hai, Matei! Hai, Alex, aiurea-te! Bravo, Matei! Mai sus, Petri! Bravo! Bravo, de la poartă, mai repede! Hai, Denis, intră la el! Hai, intră, Denis, bravo! Hai, ia la călca, băi! Uită-te, bă! Cu spatele! Acum! Acum! Bravo, Matei! Bravo! Bravo, Matei! Hai! Bine, Matei! Bravo, Alex! Du-te, Noa, du-te! Hai, Noa! Ăla e! Bravo! Hai, dată, Noa! Hai, Noa! Bravo! Haide! Hai, Andrei! Haide, Andrei! Hai, Noa! Hai că te-a prins cu spatele! Hai, Noa! Hai, Noa! Bravo, ușor, Noa! Acum atacă! Hai, Matei! Mai aproape! Hai, Andrei! Hai, Noa! Hai, Andrei! Bravo, Andrei! N-are nimic, hai Bravo, tu! Andrei! Bravo, Andrei! Ce se supără? Haide, Bravo! ăla e! Bravo, Noa! Ieși afară dacă vrei, ce înseamnă asta? Ce-a făcut, mă? Dai din gură! Decât
Haide, Andrei! Haide și șut! Hai mă, mama, mă! Nu mai atent! Bravo! Bravo, Matei, bravo! Bine! De la poartă! Hai, Matei! Hai, Matei! Bine! Bravo, Matei, bravo! De la poartă, Matei, că aveai pe șut! Iana! În spate după el! Bravo, băi, Matei! Aici, ce? Repede în față! Hai, Liana, coboară! Bine, Claudiu! Apărare! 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 Liana, ajută-l pe... Apărare! Bine, mă! Bravo, bravo! Hai, nu! Treci în față! Hai, du-te, Liana, du-te! Hai, Liana! Hai, bagă material, bagă material! Bagă, bagă, bagă! Hai, Liana! Băi, bine! Ai văzut cum am făcut salutul? Mișcă-te! Încă o dată, încă o dată! Hai, Liana! De la poartă! Bravo, băi, așa! Hai, Andrei! Invers! Hai, după el, după el, după el! Bine, mă! Bravo, Matei! Bravo, Alex! Hai în careu, Liana, acum la noi! Bate repede cu noua! Bravo! Nu aruncați! Da, sigur,